Primul roi din viața mea. Azi încă suntem oare? 7 ce? Mai! Primul roi. Cred că un pic strâmtorat, numărul 1 bănuiesc. Strâmtorat un pic, prea tare. Și-or tras boci. N-am mai văzut ou, n-am mai văzut matca. La un moment dat am crezut că îți deschimb liniștit. Ieri am căutat la ele. O matcă atunci ieșise, sau auzea cântecul sau plânsetul. Și ziceam gata, o să fie un război de sare între ele. Pentru că urmau să eclozioneze și celelalte. Sau așa ne gândeam noi. Și azi de la servici, oră liberă, noroc că am venit acasă, ne pregătim să mergem la spectacol, dar până atunci am zis hai să dau o geană în grădină să văd ce fac albinele. Și surpriză, în mărul ăsta de vară care un an face, un an nu face și anul ăsta nu face mere, am găsit un roișor, probabil ieșit de la numărul 1. Așa, am urcat lada acolo, ne-am urcat pe scară, am scuturat, aveam toate informațiile de pe internet, de pe forumul, stupărit în mare parte, știam din filme ce trebuie să fac. Și acum, din câte țin eu minte, trebuie să mai las lada puțin aici, după care să o mut pe nou amplasament, adică acolo, lângă numărul 7. Am ajutoare. Fă cu mâna. Și spectatori. Baba, fă cu mâna. Pa. Pa. Și acum s-or cam așezat jos, mai sunt câteva acolo pe creangă. Și astea de aici stau cu fundul în sus. Și care emana ceva feromon, glanda lui Nasonov, ca să le arate calea celorlalte, să simtă feromonul măcii, care e înăuntru, se pare, pentru că sus mai sunt chiar numai câteva, 50 de albine, nu mai multe. Practic nici nu prea să mai văd. M-am agitat un pic cam tare, dar na, am avut emoții. Da, se pare că s-a rezolvat cu bine. Îl mai lăsăm un pic aici pe locul lor să se liniștească. Mergem la spectacol și pe urmă de seară le mutăm pe locul lui. Hai să dăm o geană înăuntru să vedem ce avem aici. Sper să nu iasă acum toate să le... Ia uite-le! Ia uite-le! Acoperă bine de tot, uite, 4 rame ar acoperi. Poate chiar și mai bine, să vedem, o să le evaluăm mai târziu. Încetoți. Bun, acum oprim filmarea ca să punem capacul cum trebuie, să nu le omorâm. Și ne vedem de seară pe forum.